Salut! Sunt Lucia și aceasta este povestea mea de Iată-mă aici. În școala generală aveam sărbări la sfârșit de an, ca la orice școală generală, serbare, la care orice copil putea să ceară să aibă un moment artistic. Era vorba despre dansuri, coregrafii, citit poezii sau cântat. Și eu am cerut în fiecare an să cânt o piesă la serbare, și anume piesa Natasha Bedingfield, Unwritten. Îmi doream foarte mult să cânt piesa asta. Iar doamna profesoară mi-a spus an de an că nu am voce de solistă și că să cânt la cor undeva acolo și că nu o să am un moment al meu artistic. Așa că am decis că o să fac lucrurile cum vreau eu. Am înregistrat piesa Natasha Bedingfield, Unwritten cu camera web. Filmarea încă există undeva, mi-aș dori să nu iasă niciodată în lume, dar ăla a fost momentul în care mi-am dat seama că ok, alți oameni nu o să participe la visul meu, hai că-l fac eu să se întâmple. Și acum, iată-mă aici, pe setul celui mai recent videoclip, al celui mai recent single pe care îl lansăm. Deci iată-mă aici.